Mesaj de la Aton. Familiarizează-te cu puterea ta. Oricare ar fi misiunile tale, spiritul tău meditativ este cel care contează, pentru că numai așa poți rezista energiilor urii și ieși victorios dintr-o bătălie. Toate revoluțiile cărora le lipsește această bază sunt sortite eșecului, pentru că, de la un moment dat, omul pierde controlul asupra acțiunilor sale și violenței îi se răspunde cu violență și urii cu ură. O revoluție de succes este întotdeauna precedată de transformarea persoanei individuale. Prin urmare, nu vă fie frică, pentru că oricine a intrat în împărăția păcii nu mai are un adversar în această lume, deoarece acționează dintr-un alt punct de vedere și nu-și folosește niciodată greșit puterea. Atunci nu mai poți greși, iar întâlnirile cu forțele întunecate nu mai lasă urme negative permanente, nici în inima ta, nici în viața ta. Familiarizează-te cu puterea ta. Aplicarea puterii. Visează. Văd cum o persoană hipnotizează o alta pentru a-și exercita controlul asupra ei. Deși ambele persoane îmi sunt necunoscute, este o situație pe care nu vreau să o accept. Intervin spunându-i hipnotizatorului să se oprească. Ca urmare, simt că magicianul încearcă să pătrundă în gândurile mele, dar acest lucru nu reușește. Dimpotrivă, încep să-mi adun puterile și, la scurt timp, sunt pe punctul de a-l cuceri pe magician. Acesta ia, chiar înainte de a ajunge la finalizare, smulge și apucă evadarea. Sfârșitul visului. După ce mă trezesc, aleg orice carte conform principiului accidental pentru a o răsfoi și deschid un capitol despre controlul minții. Sfârșitul raportului. Iubiți oameni! Această imagine de vis simbolizează puterea și forța voastră mentală. Forța umană, adică energia care poate fi emanată de o conștiință umană, este de neegalat la acest nivel al ființei. Acest fapt nu a intrat încă în conștiința oamenilor și majoritatea oamenilor îl eludează complet. Cei mai mulți oameni sunt încă departe de a-și aplica puterea la ei, dar a început o trezire și la acest nivel. Ați fost prea mult oprimați, abuzați și speriați de către conducătorii acestei matrice, pentru ca trecerea de la neputință la putere să se desfășoare fără probleme și în mod natural. Acesta este modul în care visele vă sunt amintite pentru ca voi să vă amintiți și să experimentați cu abilitățile voastre. Familiarizați-vă cu puterea voastră, despre asta este vorba acum, și aplicați-o pentru binele întregii vieți. Este timpul trezirii și asta la toate nivelurile. Nivelul viselor este unul dintre ele. Această imagine din vis arată că nu ești niciodată neputincios și că te poți opune oricărei entități întunecate, precum magicianul întunecat din vis în virtutea conștiinței tale spirituale. Acest vis conține astfel un al doilea mesaj important. Nu vă fie frică!
Înfruntați provocările și acționați deschis împotriva răului din lume și a răufăcătorilor, dacă aceasta vi se arată. Nimic nu-i sperie mai mult pe acești indivizi decât curajul vostru, apariția voastră curajoasă și lumina voastră. Nu aveți de ce să vă temeți dacă duceți cu Dumnezeu și cu sabia laser alături de voi luptele care vă sunt impuse pe acest nivel de ființă. Două căi de revoluție. În esență, în situația actuală de pe Pământ, există două căi de revoluție pentru oameni. 1. Revoluția prin meditație. 2. Revoluția prin confruntare, prin care războinicii luminii, care au atins un anumit grad de conștiință prin meditație, se confruntă cu puterile întunericului pentru a le împiedica acțiunile lor dăunătoare. Visul evidențiază acest lucru, a interveni și a se confrunta. Acest lucru înseamnă că există în esență două căi care servesc umanității și care îmbogățesc procesul de ascensiune cu energie pozitivă, pornind de la un spirit odihnit, de la o vibrație de bază pașnică. Este important ca individul să-și îndeplinească ordinele. În cazuri individuale, acest lucru include și confruntarea deschisă și directă cu forțele întunecate și împiedicarea lor de a-și realiza proiectele. Oricare ar fi misiunile tale, contează spiritul tău meditativ, pentru că numai așa poți rezista energiilor urii și ieși victorios dintr-o luptă. Toate revoluțiile cărora le lipsește această bază sunt sortite eșecului, pentru că, de la un moment dat, omul pierde controlul asupra acțiunilor sale și violenței îi se răspunde cu violență și urii cu ura. O revoluție de succes este întotdeauna precedată de transformarea persoanei individuale. Prin urmare, nu vă fie frică, pentru că oricine a intrat în împărăția păcii nu mai are un adversar în această lume, deoarece acționează dintr-un alt punct de vedere și nu-și folosește niciodată greșit puterea. Atunci nu mai poți greși, iar întâlnirile cu forțele întunecate nu mai lasă urme negative permanente, nici în inima ta, nici în viața ta. În rezumat, această imagine de vis arată că ar trebui să interveniți și puteți contracara eficient orice abuz. Se arată că, de la un anumit grad al conștiinței tale, emană o forță din tine, în fața căreia forțele întunecate ale acestei matrice trebuie să demisioneze. Timpul fricii a luat sfârșit. Temerile care încă se răspândesc și se ridică la nivel mondial sunt menite să vă blocheze în a vă împiedica să continuați și să finalizați calea descrisă aici spre propria voastră putere. Învingeți aceste blocaje. Realizați că noul timp vă aparține și că noul pământ este construit de voi. Rasa rece trebuie să cedeze. Și ei știu acest lucru, de aceea ei provoacă tulburări oriunde pot și creează tulburări cât încă mai este posibil. Ora exilului lor se apropie. O zi măreață vă este anunțată și o zi măreață vă așteaptă. Este ziua în care cei care sunt opacoste pentru oameni și pentru pământ trebuie să părăsească această lume pentru totdeauna.
Nu vă temeți, mergeți cu curaj pe drumul vostru și nu vă feriți de niciun efort. Forțele întunericului trebuie să fie înfrânte și victoria luminii trebuie să fie obținută. Noi suntem cea mai bună cale de a ajunge acolo și voi sunteți calificați pentru a face acest lucru. Eu sunt Aton. Sursa: J. Castle. Mesaj canalizat de J. Castle. Lectura: Mihaela.